După ce spal vasele, aici la chiuvetă, vedeți că rămâne un pic grăsimi, pentru că am spălat un vas care a fost mai gras și bineînțeles că au intrat în chiuveta, în scurgere, așa că o să folosesc un bioactivator acum care o să elimină absolut toate grăsimile pe țevile de scurgere și ca urmare o să intre în stația de purare, în cazul meu. Dar dacă aveți fosă și așa, o se activează și acolo microbiologie și o se descompune grăsimile și alte grosieruri din toaleta și așa mai departe. Și cum folosesc, ce folosesc? Folosesc Biocomplex 400, așa, un dop, două, la câteva zile și pur și simplu îl pun în scurgere. Las o oră, două și după aia când folosesc apa se scurge mai departe în fosă, cum am spus. Deci curăță și grăsimile care se adună în genunchiul de scurgere și apoi activează și microbiologia în fosa, în stație de purare. Pentru mai multe informații puteți intra în algemarine.ro și citiți acolo cum funcționează, cât se folosește, care sunt rezultatele.